Sunt Elena Frâncu, dobrogeancă, născută pe 13 decembrie 1952, de munt, dar parcă m-am născut azi, într-o Dobroge frumoasă, cu oameni minunați. Într-o Dobroge unde, ca fiica acestui ținut, m-am simțit extraordinar de bine, am plecat de mică în școlile dobrogene, educată, am crescut, am îmbătrânit și împreună cu voi muncim într-o Dobroge adevărată. La mulți ani, Dobrogea mea! Vă iubesc pe toți pentru că Dobrogea este unică, cu bogățiile ei, cu marea ei, cu munții ei, cu sportul, cultura, educația și cu oameni profesioniști de înaltă clasă. La mulți ani, Dobrogea mea!